să vorbim puțin despre ce facem aici, da? Suntem o echipă de tineri și cu acest maraton ne antrenăm pentru competiția mare, da? Pentru că noi suntem, da. Noi găinile. Atunci nu mă duc. Atunci nu mă duc, da? Scurtă întrerupere, că o să am după aia treabă. A venit ambulanța să... Tot un pic la part, da. A venit ambulanța să ne facă testul și o să trebuiască să coborâm pe rând jos. Până atunci să terminăm cu asta. Nu știu dacă puteți să vă luați notițe sau dacă nu o să vă dau un script. O să vă recomand să vă uitați la filmul Wolf on Wall Street. Da? Și după ce vedeți scriptul și ce au făcut oamenii ăia cu scriptul respectiv, să citiți din nou scriptul ăsta ce vi-l dau acum și să învățați într-o oarecare măsură să explicați la oameni ce vă zic acum ca și concept. Da? Te-am sunat personal pentru că proiectul începe acum faza de extindere și pentru că este foarte tare proiectul, oricum cineva o să te invite și pe tine. Șansele vor fi foarte mari să ajungi tot în echipa mea mai târziu, dar e foarte important ceilalți care se scriu între timp, înaintea ta sau după tine. Ați prins-o pe asta? Da? Nu toată lumea este deschisă și din aceea, doritori, nu toți înțeleg ce se întâmplă. Sute de oameni văd acum acest filmuleț și se înregistrează singuri în cea mai mare bază de date din istoria vânzărilor directe. Peste 1 milion de clienți în primul an și crește exponențial. Până înțelegi conceptul, înscrie-te singur pe site-ul recomandat și dă share acestui mesaj. Ce facem aici? Avem două posibilități. First class business team building, da? Să facem o echipă de oameni care vor să fie first class, nu înseamnă că și permit să înceapă direct first class, dar să aibă mentalitate de first class, să se pregătească, să-și aleagă un concediu unde să meargă, că o să aibă reduceri, să folosească platforma pe de-a întregul și un first class consumer experience, adică vrem să oferim fiecare persoane, fără nicio obligație în schimb, să oferim aceste cadouri care le avem sub formă de bumerange și pentru asta trebuie să știe fiecare ce beneficii pot să aibă folosind bumerangele noastre, da? În primul rând, avem platforma I Go for Less, unde avem iGo, da? Unde este platforma de travel, pentru care primește un bumerang fiecare client. Nu îl costă nimic, dimpotrivă, are ocazia să ofere o porție de mâncare unui copil din cei neajutorați cu care fundația noastră se ocupă. Primește până aproximativ la 80% reducere la călătorii și la turism și dacă vrea să afle detalii, avem o prezentare interactivă care explică acest mecanism. Are un sistem, va putea să acceseze ca și membru, ca și client, o platformă de local VIP travel, da? Viberide, care va fi la nivel de VIP cu exclusivitate și așa mai departe. Poate să beneficieze între primii oameni pe planeta asta de Zense, care nu se poate traduce decât că este un wearable technology, da? O tehnologie care se poate purta pentru a evita emoțiile negative sau depresia, să zicem, în prezent din cauza pandemiei sau mai sunt alte beneficii, o să le discutăm la trainingul de produs. Și pentru asta o să poată să ajungă și să facă 50-50 cu voi din planul Build Genius, în care o să avem câteva persoane în acest sistem care vor deveni personal concierge pentru evitarea taxelor sau a utilităților supraîncărcate. Da? O să vedem cum o să înțelegeți personal concierge ce înseamnă. Și de aici mai departe o să avem grupul care l-am format pe WhatsApp, care se numește 50-50. Da? Ca să învățăm să facem afaceri corecte, vreau să învățați fiecare produs pe care îl avem, fiecare serviciu, să le explicați ca și win-win situation. Da? 50-50 reducerea din travel, 50-50 tot ce se face, facem 50-50. Da? O să avem tot așa pentru cei care intră fie în building-ul, în echipa de construirea echipei sau cei care intră în partea de clienți, o să avem Go Diamond Career Plan, care le explicăm la toată lumea și este un plan în 18 luni să-și facă o carieră. O să avem Superstar Achiever, Fast Lane, adică linia de viteză o să fie planul Superstar Achiever, tot așa cu carieră se poate face, dar este ca și un fel de
pachet VIP, da? Sau trainingul este un training VIP a celor care vor în viteză și în 90 de zile cu sincronul sau cu exercițiile corect realizate ca și echipa All Blacks, cum avem în sincron, o să poată să ajungă la Go Diamond în 90 de zile, da? Vă rog frumos să vă gândiți că dumneavoastră încă nu aveți 30 și gândiți-vă la atitudinea pe care o aveți. Ce se întâmplă în următoarele 2 luni de zile? Cu sau fără vizualizări aici pe Zoom? Eu cred că puteți să ajungeți diamant și după aia să se vadă în back office. Da? Pentru că în Scriptura care eu o respect scrie că Dumnezeu îmbracă pe oameni în întuneric și apoi aprinde lumina. Da? După care avem conceptul de travel and trade, da? Care se bazează pe o academie de travel, o academie de elevate și o academie de travel. Ce înseamnă acest lucru? Vom avea agenți speciali, da? O să avem persoane, ambasadori desemnați, cum este Gabriela Petre, de exemplu, care s-a ocupat de partea de Academia de Travel. Ce înseamnă acest lucru? Cursuri, traininguri, cum să-și vândă o afacere, cum să o înregistreze pe platforma noastră, cum să dezvoltăm platforma iGo în România. După care o să avem un Business Academy în care combinăm Travel and Trade, să învățăm oamenii și vom avea evenimente internaționale în diferite locații exotice, cu flash mob în care toată lumea scoate telefonul și facem toți un trade deodată sau așa. Da? Avem planul ăsta de la Flavius, o să vi-l descriu în celelalte filme care o să le mai postăm. Și vreau să înțelegeți că oferiți unei persoane noțiunea asta de a se numi ambasador. Nu mai este mecanic, nu mai este barman, este ambasador, ceea ce înseamnă că vor fi aleși persoane speciale care pot să transmită acest mesaj într-un mod cât mai corect și o să le dăm codul de etică care se numește LU. Îl știți foarte bine, da? O să vreau să rețineți, explicăm PRIB-ul că face 99% din munca ce o avem de făcut și 2% trebuie să fie persoane care noi le aducem în această echipă. Da? Un 2% lunar, restul face PRIB. După care avem 50-50 comision direct la travel și la restul serviciilor. Avem 10, 12, 15 comision rezidual. Da? Este, știți, din echipă, din munca în echipă se câștigă comision rezidual. O să vreau să facem cumva în așa fel să înțelegeți ce înseamnă planul de Star Achiever făcut cu 500 de puncte pe QV și nu accept scuze, nu accept variante, pentru că știți foarte bine, pentru a obține 250 de puncte puteți să înscrieți o persoană, pentru cine înscrie 2 persoane, activează și It Takes Two, planul de binar, da? Și activează și planul de Star Achiever, își face lui Star Achiever-ul, da? Înțelegeți ce vă spun? Da? Deci 2 persoane lunar și o să vedem cum discutăm cu bumerangele, să împartă fiecare 10 bumerange cel puțin pe săptămână, da? Nu pe lună, cum ne recomandă la companie. După care o să ținem un training despre 50-50 monthly subscription plan. Ce înseamnă asta? Cum împarți tu și cu compania banii care se plătesc din taxa lunară. Pentru că în momentul în care o să înțelegeți să explicați taxa lunară, o să vă dați seama că de fapt ați pierdut toți prietenii, cunoștințele din cauza taxei lunare, când de fapt acolo sunt cei mai mulți bani. Și nu ați știut să le explicați. Da? Când o să terminăm trainingul de taxă lunară, o să mă asigur că o să aveți taxa lunară plătită, pentru că altfel și eu o să am aceeași problemă ca și voi și, cum bine știți, și nu vă plătiți taxele la timp, nici eu nu am niciun profit din treaba asta. Așa că deocamdată suntem pe voluntariat aici, implicare voluntară și zâmbete, da? Până merge Marina să-și facă verificarea, am să continui. Da? O să avem 50-50 career plan. Scuze de întrerupere. Ne așteaptă ambulanța. Du-te jos sau mergem toți 3? Păi așa ar trebui. Ok, numai să termin asta. Hai, îmbrăcați-vă și o să-i las pe ei să țină prezentarea și lăsăm Zoom-ul pornit, da? Deci o să avem așa, 50-50 career plan, o să vă explic ce înseamnă 50 de persoane cu 50 de taxe lunare de 50, da? Cum este la pachetul coach. O să avem după aia în dorința de a în dorința de a pune în aplicare planul, o să vreau să înțelegeți ce avem de lucru. Deci la ora actuală statistica spune că răspunsul la orice fel de ofertă, la orice fel de, nu știu, ofer ceva, da? Că e cu bani, că e fără bani, răspunsul clienților în lume la ora actuală este 60% nu. La prima discuție, da?
o să vreau să lucrăm la acest lucru și să facem în așa fel încât să scădem 10% acest număr, ceea ce înseamnă că fiecare din 100 de persoane să aveți 10 înregistrați, da? Nu să mai facem cu 1 sau cu 2 sau să faceți parte din această statistică. Pentru asta o să eliminăm obiecțiile, o să începem să facem prezentările în așa fel încât să-i chemăm la ceva la care se descalifică automat, nu se va mai pună întrebări sau să mai aveți dispute cu oamenii pe care îi invitați, da? După care o să avem un training despre timp liber versus bani și confort, pentru că sunt foarte multe persoane care își doresc timp liber, dar nu înțeleg că trebuie să obțină altceva în schimb și ca să ai timp liber trebuie să ai foarte mulți bani. Ei vor să aibă și timp liber și foarte mulți bani și nu se pot astea. Două, una condiționează pe cealaltă. După care o să vorbim despre sănătos sau bolnav la 50 de ani, da? O să vă arăt un filmuleț cu sănătos sau bolnav la 50 de ani și după aceea o să facem un plan de dezvoltare personală Go Diamond, la care o să facem echipa multiculturală și facilitarea românilor în echipa internațională, pentru că seara la ora 8 o să avem training, cum avem aici pe Zoom acum, cu Diamond, ok, cu diamantul David Hunt, la ora 8 suntem invitați la trainingul echipei, unde puteți să puneți întrebări în direct omului care conduce această echipă și a răspuns inițiativei noastre și fac și ei acum aceste training-uri, cum facem noi antrenamentele sau maratonul, urmând să putem să invităm oameni la ora 9 la prezentarea în limba română a conceptului întreg și la ora 10 avem prezentarea în limba engleză, da? Deci programul nostru se lungește un pic în sensul că după ora 10 o să urmeze three-way call-urile. Suntem aici pentru toată lumea să facem three-way call-urile și în momentul în care o să avem primele rezultate, atunci o să începem să premiem Star Achieverii, boom-urile și toate astea. Până atunci trebuie să vă împărțiți bumerangele și să vedem cum faceți. Așa din cât ați reținut până acum din prezentare și din cât ați fost de prezență în ceea ce am făcut înainte, am să vă rog foarte frumos Gabi, să edifici pe Denis și Denis să prezinte conceptul așa cum știe el pentru prima prezentare, fără nicio rușine, fără nicio, nu știu, pur și simplu să prezinte cum îi vine lui acum, cât știe din ceea ce face. O să facă fără slide-uri de data asta. Da? Și o să vă rog foarte frumos să nu îl întrerupeți, să lăsați să spună el părerea. Dacă vă cere să puneți în mesaj, să răspundeți sau ceva, să fiți activi pe cât posibil. După care o să te rog foarte frumos, Gabi, când termină Denis, să intervii. Mulțumim, Denis, și dacă poate Mihaela și nu are pe nimeni în mașină, să încerce ea să facă prezentarea. Dacă nu, atunci faci tu o prezentare și între timp venim și noi și să vă vedem. Bine? Acum deja Marina și cu Bogdi sunt jos să-și facă testul. Aștept să-mi zic că dacă o termina primul și cobor și eu și atunci să facem, să nu... Ce test vă faceți? PCR-ul? Da. Marina, Marina are febră foarte mare. Cum? Marina are febră foarte mare și tu ce rău amândoi. Dar eu n-am nimic. Așa crezi tu? Da, ideea e că eu am luat și tratament, asta este toată chestia. Ideea e că tu ai luat tratament că ai fost leșinată în pat 2 zile. Ce discutăm? Nu ai nimic. Ai uitat că ai zis că mori. Păi da, nu am avut simptome de COVID, asta este ideea. Tu ți-ai făcut numai testul ăla de jucărie, nu te supăra, nu poți să te cred. Când o să văd testul lor, o să știu dacă au COVID sau nu. Păi nu te cred că n-ai sau ai. Fără test PCR nu mai cred pe nimeni, frate. Nu. Ce discutăm? Am înțeles. Nu. Deci, Gabi, te rog frumos să le verifici pe Denis. Da. Denis, ne auzi? Nu cred. Ok. Miha, încerci tu să ții prezentare? Am luat comandă. Și acum mergi sau? În 2 minute ajung, că e aici aproape la drumul. Ok. Atunci fă tu edificarea la Gabi și Gabi va ține prezentarea. Hai. Ok. Începe. Bună, dragii mei!
Gabi, începe tu, te rog frumos, că Miha nu pornești microfonul. Ok. Hai, ține prezentarea, hai. Bună, dragii mei, Gabriela este numele meu și în seara asta o să vedeți un concept, o idee, o inovație din domeniul tehnologiei, care cel puțin pe mine m-a surprins. Aveți... N-am slide-uri, așa. Conceptul, cum vă spuneam, se bazează pe tehnologie și anume PRIB. Dacă PRIB este softul nostru cu inteligență artificială, Perpetual Residual Income Builder. Ce face acest soft? Dacă știți, cum bine știți de fapt, în industria de tehnologie mai există softuri cu inteligență artificială ce în momentul de față înțelege sau memorează de habiturile clienților, cum ar fi la Amazon, cum bine, nu știu dacă știați, Amazon a fost la început lansat ca o bibliotecă online unde puteai să-ți cumperi cărți. Ulterior, softul cu inteligență din spatele Amazonului memora de habitele clienților și ulterior le trimitea mail-uri și le vindea produsele de care aveau nevoie în funcție de ce cumpăraseră ei. Pe aceeași structură, PRIB-ul reține informațiile despre clienți și ce le place efectiv clienților noștri să caute sau să consume și ulterior le sugerează cu cei recomandări. Le recomandă ulterior de ce au nevoie. Cum aducem clienții către PRIB? Avem prima verticală a noastră și pot să spun că este și cel mai sexy produs, este turismul. Dacă nu știați, turismul ca industrie este una dintre cele mai mari industrii din lume. 8 trilioane, mă scuzați. Este o sumă atât de mare încât o ia mintea razna. 8 trilioane de dolari, triliarde de dolari, mi se suflă în cască. Da, deci așa, cum vă spuneam, deci turismul este cea mai mare industrie la momentul de față, una dintre cele mai mari industrie la momentul de față, iar Holton Bucks, CEO-ul companiei noastre, a decis ca travel-ul să fie poarta noastră către PRIB. Cum aducem clienții către PRIB? Dându-le acces gratuit unei platforme de travel, și anume iGo. Hilton Bucks a încheiat un parteneriat cu una dintre cele mai mari companii de travel din America și putem să le punem la dispoziție clienților noștri discounturi cu până la 35% față de celelalte agenție de turism, față de celelalte agenții de turism sau aplicații cum ar fi Booking-ul sau Expedia. Practic, clienții nu au de ce să nu încerce măcar un produs gratuit cu discounturi mult mai mari și, practic, avem garanția prețului. Am folosit practic de multe ori. În fine. Cum câștigăm noi din acest lucru? Odată ce clienții gratuiți economisesc bani cu platforma iGo for Less, noi câștigăm comisioane. O să vedeți în minutele ce urmează că chiar un exemplu unde avem două variante de a intra pe platformă, odată ca client și odată ca ambasador. În varianta ca client putem găsi discounturi cu până la 30% și o să vedeți că acel discount care pentru client este un bonus, un mod de a putea călători la prețuri de 3 stele
cu beneficii de 5 stele, cât și un bonus pentru noi ca ambasadori care am invitat un prieten să folosească aplicația, pentru că cât va economisi clientul tău, atât vei încasa tu ca bani cash. În afară de acest lucru, pe platforma iGo nu găsiți doar hoteluri, o să găsiți și închirieri auto, închirieri case, bilete de avion, tot felul de activități. Mergând mai departe, Huntervax nu s-a oprit doar pe travel și o să vedeți că are un plan categoric și în următorul an de extindere pe mai multe produse. Următorul produs care vine să revoluționeze industria de network marketing prin cât mai multe produse fără Așa, mulțumesc. Prin cât mai multe produse, fără a fi nevoie să fie cumpărate efectiv sau să se achite o sumă de bani, este Viberide. Viberide, așa că ați mai auzit de companii gen Uber, Bolt, sunt companii ce te ajută să călătorești, dar cu beneficii mult mai mari decât din era veche a taxiului. Viberide vine cu o inovație, avem posibilitatea noi, femeile, să călătorim puterea girl power, aș putea să spun, adică ne putem alege șoferul să fie femeie, tocmai ca să avem o siguranță din acest punct de vedere. Cum câștigăm bonusuri prin Viberide. Odată ca șofer, comisionul este destul de mare față de celelalte companii, până la 75%, cât și prin construirea propriei flote de mașini. Cum adică? Odată ce tu recomanzi Viberide oricărei persoane, fie că vorbim aici de client sau de șofer, tu ai un procent de 3% pentru fiecare cursă pe care respectivul o desfășoară sau o încheie. Practic, tu câștigi bani călătorind, cât și împărțind cu cei dragi acest serviciu. Mergând mai departe, o altă nișă de business al companiei este Zensul. Zensul este un produs, este singurul nostru produs palpabil și se folosește de puterea uleiurile esențiale. Că, nu știu dacă știați, uleiurile esențiale la momentul de față, tot așa este una dintre marile industrii din lume, care chiar are randamente fizice și emoționale. Cum face acest lucru? Compania iBoomerang se folosește de tehnologie, ca până acum, și aduce o inovație, un dispozitiv nazal pe care îl poți atașa la baza nasului. Este personal, portabil și foarte puternic. Ce înseamnă acest lucru? Îți permite ție să-ți schimbi starea în funcție de ce ai nevoie, fie folosindu-te de puterea uleiurilor esențiale, prin acest dispozitiv care pulverizează constant, fără a atinge pielea, pentru că știm foarte bine că uleiurile esențiale pot aduce anumite iritații la nivel tactil, pentru că sunt foarte puternice, de aceea acest dispozitiv permite ca pielea să nu fie atinsă și să persiste timp de 16-18 ore constant. Practic, îl poți folosi sub mască, cum se poartă acum în ziua de astăzi, masca peste tot și pe parcursul zilei e posibil să ne miroasă gura și atunci, de exemplu, Zensul cu lămâie poate să elimine acest disconfort. Zensul cu lavandă te poate ajuta în cazul în care ai somnolențe sau vrei să ai un somn liniștit, lavanda te calmează instant. Sau dacă ai nevoie de energie, avem eucalipt,
varianta de eucalipt, care pe tot parcursul zilei te încarcă cu energia necesară. Urmează să apară și râvnitul zens cu cu gref pentru doamnele care vor să aibă o silhuetă de invidiat pentru vara aceasta. Mai departe, o să vă prezint una dintre verticale care pentru mine au fost destul de importante, dar n-am știut foarte bine să le gestionez, pentru că, o să vedeți și voi, puteți să spuneți, doamne, eu nu cunosc oameni în America, dar nu este un impediment, ce o să vedeți în cele ce urmează. Build Genius este un generator de reduceri la nivel facturiar, ca să zic așa, am dat o porcărie, mă rog. Practic, se folosește de tehnologie să reducă cât mai mult, să negocieze pentru tine, numele tău, facturile la telefon, curent, electricitate, internet și așa mai departe, folosindu-se de inteligență artificială. Acest lucru în momentul de față este aplicabil în America. Îl așteptăm și în alte continente și țări, însă în momentul de față este aplicabil acolo, dar cunoaștem foarte mulți români, deci nu este un impediment. Cum câștigăm noi din Build Genius? Avem odată ce se negociază respectiva factură pe un plan de 12 luni și se câștigă o anumită reducere, un anumit discount pe lunar, compania noastră încheie un contract cu respectivul client, astfel încât jumătate din suma negociată să revină ambasadorului, celui care a interacționat cu clientul respectiv. Practic, tu câștigi 50% din cât economisește clientul tău pe facturile lunare. Practic, o să ai un venit rezidual. Cum vă spuneam, Vulturmax nu se oprește în a aduce cât mai multe servicii și beneficii clienților, cât și membrilor din companie, și în luna următoare o să vedeți apare o verticală nouă, Elevate. Nu știu dacă ați auzit despre trading, forex, nu sunt domenii foarte, foarte cunoscute nici pentru mine, însă tocmai acest lucru mi s-a părut ingenios, faptul că Hulton Bucks vine cu cei mai mari specialiști în domeniu, în 12 munți, ca să spun, ai tradingului, care vin să ne învețe cum, când și unde să investim corect. Adică o să ai, în momentul în care vrei să faci astfel de investiții pe trading, o să fii înștiințat printr-un e-mail, printr-un SMS, când trebuie să cumperi o anumită monedă și când trebuie să o vinzi, astfel încât să nu pierzi și să câștigi. Ce face interesant Hulton Bucks? Încearcă să combine prima nișă de business cu care am început, practic, s-a început acest proiect, acest mare proiect ai Boomerang, Travel-ul, și ultima, până la momentul de față, ultima, pentru că o să vedeți că urmează și alte noi servicii sau produse, Elevate. Practic o să fim la un moment dat pe o plajă, poate toți ambasadorii, și o să combinăm trading-ul cu travel-ul. Astfel încât să mergem și, în loc să cheltuim bani distrându-ne, să și câștigăm bani. Asta înseamnă era nouă, că la început am omis să vă fac așa o schemă ce înseamnă să treci de la era veche, unde aveam un stil de viață clasic, de trezit și muncă de la 9 dimineața până la 6 seara, și combinația de a putea să aduci venituri pasive
și să faci efectiv ce îți dorești tu, lucrând sau, de fapt, bucurându-te de oamenii din echipa ta și lucrând cu ei împreună. Mulțumesc! O să vedeți pe parcurs, acum se formează echipa și structura în AI Boomerang. O să se ajungă la un moment dat în următoarea perioadă apropiată ca întrebarea "tu ai boomerang" să fie pe buzele tuturor și răspunsul, bineînțeles, să fie "da, am boomerang". Cum folosim, cum împărțim această binecuvântare, să-i spun așa, către cei din jur printr-un simplu cod pe care îl împarți, se numește boomerang. De ce se numește boomerang? Pentru că tu îl împarți ca o binecuvântare către prietenul tău, unde îi poți da acces la platformă să beneficieze de aceste discounturi și se înregistrează și ulterior el poate economisi, iar la tine se întoarce ca un bumerang prin acel comision în momentul în care clientul respectiv folosește platforma și, bineînțeles, e mulțumit. Practic, cum vă spuneam, de venituri pasive, de a genera venituri pasive, în asta constă. Trimiți ca ambasador clienții către PRIB. PRIB-ul memorează habiturile și se folosește de inteligență artificială să gestioneze clienții, să le trimită singur oferte relevante pentru ei, sau să-ți calculeze ție comisioanele. Tu nu trebuie să faci absolut nimic, PRIB-ul face acest lucru pentru tine, tu doar trebuie să pui clienții în legătură cu PRIB și venitul tău personal crește de la zi la zi. Sunt 6 moduri de câștig, bonusul din recomandări, bonusul direct cu clienții, adică acel, da? Așa. Cum ajungi să faci parte din echipa noastră? Trebuie să-ți ocupi prima oară o poziție. Poziția se ocupă cu $49,95. Care ar fi beneficiile ocupându-ți doar poziția, fără a începe practic afacerea sau business-ul respectiv? În acești bani tu ești un pic mai mult decât un client, te poți acomoda cu platforma, ai propriul tău site de promovare, ai 5 bumeranguri ca să le poți împărți celor dragi, să călătorească sau să folosească unul dintre produsele sau serviciile noastre. Și ai și, bineînțeles, ai comisioane din recomandări, dar doar 25%, sau comisioane din reducerile din nișele de business expuse până acum. În cazul în care te-ai acomodat, ori ți ocupi poziția și deja de pachete pe care le poți achiziționa o singură dată în viață și acum depinde de tine din ce categorie faci parte. Exact cum ți-ai cumpăra un bilet când ai pleca într-o călătorie, un bilet de avion, exact așa se clasifică și cele 3 pachete ale noastre. Avem coach, business sau first class. În funcție de ce criteriu alegi sau de ce selectezi, avantajele sunt, bineînțeles, mai mari. Comisioanele sunt mai mari la first class, ca la coach sau business și poți câștiga din mai multe servicii. Dacă, de exemplu, o să vorbesc de first class pentru că eu am achiziționat varianta first class pentru că vreau să fiu all-in și vreau să câștig din tot ce se poate. O să ai 20% din structura pe care comision din structura pe care ți-o creezi. Poți să câștigi comisioane din tot ce ține de serviciile pe care iBoomerang le poate oferi clienților, croaziere,
hoteluri, restaurante, călătorii sau abonamente de trading, de exemplu, și în cazul în care ai înțeles conceptul și realizezi că timpul se scurge cât mai repede și echipa și fără tine se formează și ar fi bine să începi cât mai din timp, tocmai ca să ai un aport cât mai mare sub tine în echipa ta, te poți alătura echipei. Sunt 3 variante de oameni care se uită la acest concept. Primul este clientul care a văzut câte beneficii poate să aibă utilizând serviciile noastre și dacă ești client, îți trimit prietenul care te-a invitat pe acest Zoom îți va trimite un bumerang să îl folosești, să beneficiezi de până la 35% reduceri la platformele noastre. A doua variantă, poți să vezi concepturi, să înțelegi că acum suntem la început și poți beneficia de întreg acest concept în favoarea ta, e varianta numărul 2, însă ai teamă de a forma echipă, nu ți-e frică să faci acest lucru sau ești la început și încă nu știi cu ce se mănâncă, poți să-ți iei una dintre primele 2 variante, coach sau business, să începi treptat, să vezi cum decurg lucrurile, să-ți iei cât mai multe bumeranguri, să-ți faci o bază de clienți, în momentul în care clienții tăi o să economisească, tu o să primești comisioane și astfel poți să faci o bază, cea mai mare bază ta personală de clienți, care practic despre acest lucru este vorba, dacă ești numărul, că ești online, exact ca și mine, ai văzut viziunea, ai văzut nișă de business sau doar la un singur comision și poți să beneficiezi de toate cele 6 comisioane folosind, știi, structura. Poți să vii alături de noi, avem oameni, avem lideri care cu asta se ocupă, ne trăinuiesc și stau pe capul nostru cât mai mult pentru a fi din ce în ce mai buni. Avem acolo o notă pentru că compania eBoomerang nu poate garanta succesul tău personal, pentru că contează foarte mult cât te implici tu. Dacă putem să facem o mică paralelă, exact cum ar fi ca 2 oameni să meargă simultan să-și facă abonament, să meargă la sală, un cuplu, de exemplu, însă unul dintre ei să fie destul de puturos și doar să-și facă abonamentul și să nu mai treacă pe la sală în luna respectivă și la sfârșitul lunii, bineînțeles, rezultatele vor fi diferite. Despre asta e vorba, contează foarte mult cât te implici, dacă nu reușești astăzi, cu siguranță mâine trebuie să dai 101% pentru ca mâine să se vadă rezultatele. Cum spune buna mea prietenă Mede, dacă ceva nu faci, dacă consideri că și faci depui același efort și vrei să ai rezultate diferite, înseamnă că pe Einstein și vrei să ai rezultate diferite, înseamnă că ești un pic nebun. Deci dacă nu ai rezultatele pe care le dorești, înseamnă că ceva nu ai făcut bine și trebuie să te întorci din nou la școală. Dacă aveți întrebări, liderii din echipă sunt alături de noi pe Zoom și vă pot lămuri. Bravo, bravo! Super, Gabi! Mamă, ce prezentare faină! Deci avem niște informații noi. Dragii prieteni și colegi, vreau să vă anunț despre ultimele noutăți în compania eBoomerang, da? Vă frumos să folosiți această sintagmă, da? Deci, Zens este un dispozitiv nazal, da? Să țineți minte. Să nu mai spuneți că e un clip, este un dispozitiv nazal. Și, foarte important, toată lumea știu că a avut dificultăți în a face bani cu Bill Genius pentru că nu v-ați referit la Bill Genius cum trebuie.
Pentru că, de fapt, Bill Genius este un generator de economii la nivel facturial. Ați înțeles? Da, și din 3 aprilie îi veți vedea nu pe ce trader, ce trainer, ce din astea, 12 munți ai tradingului, da? Să știți la ce să vă așteptați, bun? Acum că sunteți lămuriți. Bravo, Gabi! O să vedem și alte variante. Fiecare dintre noi avem. Da, și ați observat zâmbetul de la final, da? Ca să fie... Sunt curioasă să văd cum mă uitam în toate direcțiile, că nu... E foarte important ce ai spus, nu contează unde te uitai. Da. Hai, de ce a lăsat asta cu Bill Genius? Denis, ești pregătit? Facem pe parcurs, știi? Acum serios, despre care verticală te simți tu în stare să vorbești acum? Așa, pune de la început. Sau da, zi de la început și unde nu mai știi, mai zic eu 2 cuvinte și mai... Știi ce zic? Hai să vă zic o treabă. Vorbeam cu Bogdana, că acum au știți toți pe Bogdana și zice, după 2 luni după ce m-am înscris, m-a pus David să pun în engleză, că ea vorbește engleză, să fac prezentarea și a dat drumul la slide-uri și s-a dus până în camera de dincolo să-și ia o cafea până țin eu prezentarea. Și când s-a întors, eu terminasem deja prezentarea și zic, cea mai scurtă prezentare din istoria e Boomerang. Cam așa suntem și noi aici. Unii suntem așa pe fast forward, în 2 minute am terminat tot, alții cum sunt eu, Câmpii, Mureșul, înțelegeți? Așa că, Denis, în unele situații e mai simplu să n-ai multe de spus decât să ai foarte multe și să nu știi ce să spui. Știi ce zic? Și nu-ți fă griji că echipa asta e cumva echilibrată. Eu vorbesc foarte mult, tu ai puține de zis, înțelegi? Cumva iese o prezentare. Ca și la kilograme, unul mai gras, unul mai slab și mai dă din grăsime la ăla. Tu vorbești. Hai, cine prezintă? Denis, încerci? Te bagi, Denis? Să încerce Bogdi. Încerce Bogdi, nu? Dacă tot așa e deștept el și știe cum se împarte grăsimea în Haide, mă! Hai, Bogdi. Mătură orașul. Hai, început? Păi trebuie să încep? Toată lumea gata? Toată lumea gata, da? Hello, numele meu e Bogdan Ionescu. Am